Salutare YouTube, eu sunt Hero Gamer și bine v-am găsit la un episod de League of Legends împreună cu Danny Fire, V-Trap, sunt 3 și mă fiți. Bă! Ok. Eu, gata. Ok, bă, mă bag cu Jinx. Fă, eu am skin și am și iconiță sau ce fie. Ai cearșa cu mult, Andrei. Eu ziceam și așa. Așa. Bă, mea ce-o fi, eu am ramă de silver, tu n-ai ramă de silver. Cum chiar? Eu am iconiță Cloud9, tu n-ai iconiță Cloud9, ai trandafir la Moldova. Nu v-ați început? Bă, mai faci trandafiri de la Moldova. Cât timp asta e la voi? 100. Drog 228. Sunt două. E drog. E drogă. Eu am 45. Bă, uite, Denis, tu ai ramă de silver. Eu n-am. Da, eu am iconiță, dar tu n-ai, deci... Ce iconiță ai? Tu n-ai văzut iconița aia, mă. Cearșafă. Cerșaf, da, da. Levelul nu valorează niciun pișată. Niciun stupid nu valorează. Dă tu level 4 la un campion. Ăla nu-i de level 4, ăla e de level 1. Bă, nu! Bă, de asta ai cu... Nici nu există level 4, există maxim level 3. 5 există maxim. 5, mă. 5? Eu am... Da, la lui. Bă, eu am primit acum. Acum 3 săptămâni. Da, și de 1. Am dat level 4. Eu am level 3 și eu... Denis, fă fum, fă fum. Fum. Eu pe Yasuo... Ah, Nu mai mergi cu... Eu cheamă fum așa citat. Eu pe Yasuo am... jumate și un sfert. Cu un sfert și o am 4. Unde mă bag versus Braclu, ăsta. Braclu. Cu Olaf, mă. Braclu, mă. Nu-i, mă. Bun. Dar nu Mă, am. puci, care are un speed mai mare. Are atac speed mai mare ca tine, știu, mă. De Q. De Q. Acum l-am. Nu full. Fă full critic și puțin tank și ce dă. Vorbește să-l full critic de rupă. Da, da. Stai cu regenerează la pasivă. Să faci un warmon, ai regenerare HP la warmon. Nebraska! Nebraska! Am dat un hit de Denis, deci... S-am dat un ajutor. Bine, mă bat pe ăsta care are bani. Bine că e cu bată. Care să mă bată, deci să mă râpe. Ce zici cu bate? El prezintă viitorul, ce știu tu. Bă, să te-am fac, trai normal. Florile dalbe, Mă, Mahanica. dar eu nu mai știu de asta. Florile dalbe. Ai din gură, pe șafon. Na, iară ți-ai pierdut ciocanul, mă. Băiatul, vezi că acolo e ciocanul tău. N-ai uitat. Băiatul, ți-a căzut tableta. Eram băiatul, s-a căzut tableta. Legionari! Legiune la putere! Băiatul, vezi că era aproape să mori. Bă, măcar am 001 din Băiatul, te uiți cu mine? Să căzut tableta. Stai de gură. Florile dalbe. Asta poate taci din gură. Florile
Aleluia. Nu uita că se. Da, mă, tu. Hai. I bring justice. El, Beatu. Master. vine și mă ajutați la dragon. Acum, mă, dar pierd farm. A pies farm, nu mai e important dragonul. Ok, și nu zici tu când am farmat. N-am treabă cu farmul. Să mor tu. Ai, da, vino și dă-i. Care Tu nu vezi că l-atacă pe zi. și Bă, ce mai te dai tu, mă? Vrei, bă, dai, da, hai încoace. dați mai lângă Pleacă! oare. Aici mor ei. Da, mă, că nu murim și unii dintre noi. Da, dar nici nu mai aveați. Eu am scăpat în full HP, nu-i problemă. Nu-i problemă. Tu ești un fraier, nu o problemă. Hai că vine cu top, Andrei. Omorât? Nu. E bun. Uite, el. Da, pardon. Bă, o lape, mă. Deci de asta facem. Dacă îmi fac redus și vin imediat. De asta faci, mă, nu? Da, mă. Probleme? Îți mai trebuie țăicul, de asta faci, a? Păi da, nu? Bă, băiatul. Îți mai trebuie, mă, turete. Ce mă, ai făcut tu calculul ăla de golem? Bun. Eu te l-am făcut. Deci cine? Master, eu pot să ci. Oa, Aia nu trebuie să vii câlbat pe ăsta. Eu vreau să vin. Nu ține de tine momentan. Vrei sau nu vrei, tot game cu tine. Și du-te mai spate, lasă să avanseze cu tine. Vrei, nu vrei, game cât primești, sau mai nu, primești mid momentan. Game. Dar mi-a place că am un suport atât de bun. Cu vreo 3. Păi direct pe master, mă zic. Cu 4 luni. Cu 4 luni. Și 11 farm. Măcar din mi-ar lăsa farm, țigănul ăsta. Dă-i, mă, Denis! Măcar. Asta e țiganii și farm, nu lasă. Denis? Zed ăsta, are foarte. Noi le-am dat tureta în minutul 7. Hai că ăsta e bun. Chiar dacă avem un suport foarte, foarte fain. Foarte, foarte shiny tiny. Shiny tiny. Shiny what? Ce? Nu, când vă zici, nu știu, roz așa, roz foarte shiny tiny. Shiny what? Shiny what? Mor, crăpi. Bă, mi stai, ce, bă? Hai, cască, cască pe el. Ron Telecom i-am spus ca să-și cumpere asta. N-are bani. Bă, copiii vin imediat cu botul, nu așa. Ah. Topul n-are nevoie de ajutor, nu? Ba, ar avea. Am zis topul. Da, ar avea. N-am eu de Eu voie. i-am scos eu un kill. Eu Nu, eu. nu știu, eu de-am un kill. Nu ai niciun kill, ai un assist. Da, știu.
Guardianul ăla. Ecole. Da, mă, master! Da, bă. Hai de capul ce save mi-a dat asta. Prostul meu spune. Că juc la mea porcul. Dar hai, da, că vine. Tunel. A, dar nu ești tu asta. Credeam că ești tu. Dă-i cap. Hai, dă-mi dive-ul era. Catarina e român. Da. Și E ține. român, că bă, Catarina e română. Catarina e română. Mai știi, dacă... Da, mă! Vai de capul meu! L-am luat pentru că oricum mureai. Știu. Bă, ce o pe gară, nu, frate. Știu că eu sunt mă, dar nu. Dar n-aveam mana nici înainte. Ba, înainte aveam, mă. Ba, da. Da, jucam eu. Că eu seamă. Shiny what? Shiny time. Shiny what? Bă, te pui tu cu mine, bă. Da, mă. Să arăt Bă, mai... bă, Să arăt mai shiny tine. Bă, ce șmecher! Deci îți mai dau un... Pentru că doar schimul ăsta cu, cum se cheamă, cu full party, recta. Bă, deci când îmi dau ultima dată, nu se merge să mă merge cu ăsta, cu un skijet. Bă, dați pe asta, bă. Dați-mi-l mie. Da. Ți lua Catarina, tu n-ai văzut Q-ul ei? Bă, atunci dădeam un kill și nu și acum. Să mă... Vezi că acolo e Q-ul ei. Dar tu de cine îi dai? Eu doar te întreb, de cine îi dai tu babysit? Hă? Tu de cine îi dai babysit? Dau pe vis, vreau să iau kill, să vreau la vântimetre acum. Eu sunt 2 și vreau să iau vântimetre. Și what? Mai shiny tine. Bă, trebuia să bagi Catarina tu. Și dădea pentakill. Și uitați-o pe Irelia, pe Sindra. Indra, și... Nu știu, eu zis Andrei atunci că mai are nevoie de Irelia și Echo la Assassin. Și tot mi-a rămas în minte. Da, mă. Eu cu Zen nu folosim mană. Dar fi salvați. Bă, dai, isme, bă. Da, nu știu. Hai de cap, mă, de unde vine ultima dată aia? Nu știu. Au și Jinx? Da. Când? 2-1, 2-0. Nimă că am dat kill, mă. Shiny what? Mai Shiny time. Da, mai shiny tine. Shiny what? Stai vechi. Vai! Bine, Catarina. Bine. Ok, bine. Hai, dă-i dance, dă-i! Wow, mă da Q, nu puteau! Am încercat să ți-l las, da. Degeaba. Faceți acolo. A, Ah. Vrei zice o Denis. zic zen. Da, mă, tu de unde știi ce vreau să zic? Da? Știu că e straniu. Și ce? Acum aleargă animalul. Ce dură, ba. SS. 0-3 Olaf. Mă duc cu bata mă. Uite, snowmobile-ul. Au, shit, eco. Dar eu nu pot să-l văd. Snowmobile-ul de degeaba nu. Snowmobile. Contează, mie îmi place. Jinx. Sau schijet, mă. Bă, pleacă de aici. Dar tu trebuia să te dai pe schije, nu pe snowmobile. Snowmobile e de zăpadă. Ah, shit, am avut greșeală. L-am folosit din greșeală. Ei, vezi cum nu-ți mai, nu? Am folosit tunelul din greșeală greșit. Shiny what? Mai shiny tine. Așa, o culoare shiny.
O culoare mai shiny ca mea. Face! Bă, ce dracu că zic? Hai mă, nu mergeau ca total, ca noi. Mă, dragone, mă. Deci m-am ajutat la dragone. Eu mă moar, dragul. Bă, omoră Sindra, mă. Acum vine Sindra. Hai, cum omoră pe Sindra? Dar mai bine facem noi dragonul. Unde ești, mă, Sindra? Și sringă. E tu, pe aici. Du-te acolo. O pleca. Și-o da seama că o batem. Haideți la dragon. Andrei duce la dragon. Eu mă duc pe. Shiny what? Dar tu dă-i el. Atât e tu primul că ești tanki și nu am cu viață. Alții sunt vârte, tătarul. Tătarul! Păi așa e în România. Eu spus dacă a disperat, nu? Deci să-mi dai mie blue prins cu tot oricum. Ești acasă. Nu voi de cool, dacă aveam și-au blue, omora pe Sindra. Da. Ești de aici. Omul ți-am luat doar ăla. Nu-mi dai blue. Da, dar sunt expert. Și pe ăla puteam să dau level 9. Da. Level 8, 9, sigur. Da. Nici fără își dă și recalul ăsta cu pate. Să mor că mănâncă bura asta cu virgulita. Ia. Da, e bun. Nu știu ce face poate. E buguiet în calul ăsta. Aia îți face curat. Deci, și am vârtejul la brască. Și stați și mănâncă. Bate, să fac și stați. Da, e buguiet în calul ăsta. Tunele am pe bottom, la blue. Aici, nu. Și face. Te joci mai mult acolo. Eu am pus o grămadă de tunele, nu știu. SS. Shiny what? SS. Am avut, da. Bă, am 2, 3. Hai cu atent și acolo ăsta. Da, blue-lor, iau tu. Măcar am scos mai nu mult. cred. Am blue-lor, am blue-ul nostru. Nu treaba, blu. Asta și tu primesc la aia, la blue. Hai. Pe mine nimeni nu mă omoră. Nu cred că mai așteptăm. Hai, hai. Tu vezi skill-ul de pe ori? Nu. Nu. Dar n-ai pus rol. Ba da, am pus aici. Da, ăsta e trinket. Nici mie nu mi se vede chiar. Ba da. Da, da. Tu și fac blue, că am să duci. Da, asta e minion ei aici. Omoară unul din ei. Dacă se este țiganca asta, te vreau să las să moară. Hai, Denis, să ajutăm pe Luca. Dacă ești român și nu țină. Dar țigănă să rămâi mai mult. A, bine că e toate skill-urile, Luca. Ce e cam 3-1 cu mine? Am nevoie și eu de skill-uri. Te-am lăsat un grămadă, mi-a dat și un pus. Și acolo ducă celălalt acolo. Nu eu. Hai, mă duc eu cu Denis. Uite-l. Master! Am viteză mai mare, mai. Am și-o dat ultima dată, handicapul. Va să fugă de mine. Nu vezi. De ce fugărim noi toată mapa? Vreau eu. Nu face și-o cu dată. Te crezi, mă, că mă poți bate pe mine, mă, Ginse? Nu, Ginse. Bă, Denis, ce faci? Bine, tu? Mă distrez. Eu n-am
Băi, că eu... Da, și bine, Bun. ce face? Și vă să bagul ca să știu și activele, ca de obicei. Ce e, da? Tu ai văzut că nu aveam cum să vin atât de repede? N-ai și nu faci cu aia, și ai pe prin acolo. Hai, help. Da, și eu. Help. Sorry, n-am vrut să-l dau pe ăla. Am dat doar un hit. Ultimată! Cum am zis? Hai, Ian! Hai, Ian! fugi! Voiam să mă Fură bag. greu ca să-l iei el, nu că... Da, după zicea ea că să... Eu nu vocesc ca tine între căsânie. Eu sau Fran. Nu, n-ai văzut orice căsâie este asta. Nu vocesc că după căsâie trebuie să faci. Da, eu i-am dat damage atunci. Nu ăla. Nu eu la... Când eram atunci primit. Catarina. Adică o veni și-o dat un kill la sfârșit. Și acum asta nici nu face față la 2. Degeaba de la sunt. Nici tu nu poți face față. Nu, dar i-am pare uite la scorul ei 32, la 5-2. Da, mă, că i-a dat instant kill-ul ăla. Lasă-l, Wester. Vezi de praf. Da. Deci asta te coprimă. Nu. Denis, ce ai timp să ia primul pe ăsta, pe Monster, Ilian, nu te rog. Nu. Tu înainte îți făceai static. Nu duc cu tine să-i. Dar nici. Înainte se făcea asta. Da. Înainte. Da, acum nu. Uite, vezi? Asta a fost teamfight. Da, Da. asta a fost. Da. Și eu o rătureta pe drona. Dă-i, mă, dă-i. Timp să Da, practic, o... Mai găsi pe mine, Sindra. Oh, de trec! No scope. No scope, urec. Ia. No scope. No scope. Dar No scope. ce no scope ai dat? Nu-ți fa dragonul. Hai, mă, că te câștigat. Very easy, mă. Te ajut să faci? Da, ajută-mă, fă. Da, pentru că s-a și drag și nu s-a au mai știu. Da, și ce vei face tu, Master, sigur? A, nici cum voiam să-l salvez pe ăla. Ha. Hai, mă, care și nici nu știu. Vine peștile. Bă, lăsai, n-am multă. Hai de capul ăla, putea să ziceți că sunt 7.000 acolo. Cum? Vezi că sunt toți acolo. Nu aveam Vezi mult. așa. Eu Mă fac frunză maletul. Dacă vine asta la mine, îi bate și ea. mă duc B pentru că nu am HP. Faci o la Fil pe ăla. Păi, ce făcea ăla? Ăla dă filtrele. Ah. Spune că merge în lag. Am la turătură, nu am nici. Nu am 54. Mia să ne echipă. E nu, De fiu. nu treci cu noi. Da, easy. Mersi. Bă, mai greu fac asta redul decât îl bat în zărie. Ok, dar aici încheiem și acest episod. Sper că v-a plăcut mult asta să mai și încercați să faceți parte cu canalul și ne vedem în episodul viitor. Pa!